Bună! Eu sunt Pati și da, am revenit. Știu că n-am mai postat de 5 luni, dar oricum. Vreau să spun că am un anunț destul de random azi și... na. Bun, deci eu aveam un canal de YouTube. Am spus aveam pentru că acum nu mai am acces pe el, dar totuși poți să-l găsești pe YouTube. Se numește Maia și Moni. Dacă vreți, am aici un screenshot. De ce vă spun de el? Ei bine, mi-am reamintit așa random de el pentru că stăteam și eu aici și deodată mi-am reamintit de marea serie populară de pe canal numită Familia Poneilor. PS, să știți că nu e populară deloc. Cel mai popular episod a primit 30 de vizualizări și 3 sau 4 like-uri, deci da. Oricum, acest canal are doar 12 videoclipuri și multe dintre ele sunt cu Familia Poneilor. Este o serie de pe canal. E foarte amuzant să te uiți la ea, adică, na. Chestia amuzantă este că fiecare episod din Familia Poneilor are cam de la 7 la 15 minute, deci e foarte lung un episod pentru o chestie care s-ar posta pe YouTube, dacă știți la ce mă refer. Este chiar și un playlist pe care l-am făcut cu aproape toate episoadele, doar că nu sunt în ordinea în care sunt. Oricum, haideți să încetăm să vorbim despre Familia Poneilor, pentru că am vorbit prea mult, și hai să vedem și celelalte episoade, gen videoclipuri de pe canal. Deci este unul numit Bun Venit. În acest videoclip eu spun că putem posta orice pe canal. Și de fapt am postat numai ponei pe canalul acela. Wow! Mai e și acest videoclip numit Ce e asta? În care scot ceva din slime, o jucărie sau ceva. După aia deschid un Kinder Surprise Egg și îmi dă ceva ce nu pot să asamblez sub nicio formă. În rest, pe canal sunt numai videoclipuri cu Familia Poneilor și alte chestii, de exemplu mini-anunț trist și chestii astea, bun venit de la ponei, da, sunt foarte multe chestii ciudate. Și pot spune că pot închide videoclipul aici, sper că nu v-am plictisit cu anunțul meu. Personajul meu preferat din Familia Poneilor este Fulger.